Primăria Cluj-Napoca este pregătită pentru primele ninsori. Din 15 noiembrie, comandamentul de dezăpezire este funcțional. Acesta va coordona activitatea de dezăpezire din municipiul Cluj-Napoca până în primăvară. Dezăpezirea se va desfășura pe două sectoare în 3 grade de urgență și va fi realizată de către societatea Rosal Grup SRL și societatea Bratner Servicii Ecologice, care vor interveni pe 639 de străzi. Dintre acestea, 211 sunt în urgență 1, 231 în urgență 2 și 197 în urgență 3. Pe străzile modernizate nu se va interveni cu sare pentru a nu deteriora stratul de asfalt aflat încă în garanție. Sectorul 1, care va fi dezăpezit de către societatea Rosal, acoperă cartierele Mănăștur, Zori, Grigorescu, Gruia, Dâmbu Rotund și circa 80% din zona centrală. În total, pe acest sector sunt cuprinse 329 de străzi. Pe sectorul 2 va interveni societatea Bratner Servicii Ecologice SA. Aici sunt cuprinse cartierele Gheorghen, Mărăști, între lacuri Bulgaria, Andrei Mureșanu, Someșeni și circa 20% din zona centrală. În total, sunt 310 străzi pe care se va face dezăpezire pe acest al doilea sector, se arată în comunicatul de presă remis de Primăria Municipiului Cluj-Napoca. Rosalul are la dispoziție 16 utilaje de dezăpezire și 5 autoturisme cu platformă 1 automarca Ford. Firma Rosal va acționa pentru activitatea de dezăpezire cu 40 de conducători auto și 56 de angajați, personal auxiliar, care vor asigura permanența. Toate utilajele sunt dotate cu sistem GPS pentru localizare și gestiune. Bratner are la dispoziție 14 utilaje și 3 autoturisme pentru supraveghere și 20 de persoane care vor lucra în 3 schimburi. Stocurile de materiale antiderapante sunt și ele făcute. 110 tone de nisip, 220 tone de clorură de calciu, 20 de tone de clorură de magneziu, 500 de tone de clorură de sodiu și respectiv 40 de tone de soluție specială Ecorut, care se folosește împreună cu clorura de sodiu pentru a-i diminua efectele corozive, se mai arată în comunicatul de presă.